Salut, bine ați venit la un nou videoclip. E 4 dimineața când filmez. Oh, e 6. S-a dus. Da. Vreau să-l fac pe Poco Rank 4. Astăzi o să plec la școală și sunt după amiază. Și o să las că să-mi fac și temele. Da. Hai că dau un match, apoi îl pun pe pauză și o să revin când îl fac rank 10. L-am făcut pe ăsta rank 7. Să știți că nu e așa de ușor să faci pe cineva de la rank 10. Adică o să stau acum vreo jumătate de oră. Și bun, am revenit. Uitați, am făcut pe Poco rank 10. Uitați, l-am făcut rank 10 aici pe Poco. Joc cu prietenul meu Nico. El are 8000 de trofee, eu sunt începător. Hai că le iau pe Rico. Și o să vedeți un match cum jucăm noi. Sper că o să vă placă. Dați și voi acolo like, abonați-vă. Deocamdată mă cheamă David, dar mine în viața reală nu mă cheamă David. Nu o să vă spun cum mă cheamă. Am pus așa un nume la mișto, dar o să schimb numele în Agent 007. Acum e David 007. Bă, ce prost sunt, chiar nu știu să joc ca lumea. Dă ultimata. Dă ultimata unde trebuie, mă. Da. M-am pierdut. Hai. Mucăm. Hai să mai dăm un match. Sper că nu v-ați plictisit. Mamă, ce bună e ce echipă, cred că nu am. Tu te n-ai... Poc, bine că am luat, îmi place mapa asta cu suc. Bine, îmi place când iau eu suc, nu când iau alții și mă omoară. Mamă, ce prost, nu trebuia să mă bag acolo. Deci nu trebuia să mă bag acolo. Face praf acum apă asta, praful face. Nico! Nico! Du pui Nico! Bă, ce prost sunt, deci chiar nu știu să joc, nu știu ce am. Bine, chiar dacă e 6 dimineața, nu știu, am ceva. Nu așa, mă, nu așa, nu moară, mă. Nu, bă, și arăt pe ce să omor pe aia.
Mai avea 100 HP, bă. Nu. Ce? A, bă. Acum să nu râdeți de mine, dar asta e, frate. Da, și cam asta a fost și o să mai postez astăzi un videoclip când o să-l fac pe Rico Rank 10. Ok? Da.